Bun. Știți Excel? Nu, e italiană. Nu mă înțelegeți. Haideți să vedem un pic altfel. De fel sunteți precaută? Sunt ialomițeancă, din Slobozia. Oh, Doamne. Spuneți-mi care e cea mai mare calitate a dumneavoastră. Cea mai mare calitatea mea, vă spun cu toată sinceritatea, este sinceritatea. Puteți să aveți toată încrederea. Nu sunt vreo falsă. Ce? Am gușă? Cum? Pardon, ce e în gușă? Ce în mănușă? Da. Uitați, compania noastră produce această apă. Și aș vrea să mă convingeți să o cumpăr. Păi dacă pe dumneavoastră care o produceți trebuie să vă conving, îmi imaginez ce apă de calitate e.